Salutare, eu sunt Martin. Nu, eu sunt Martin și astăzi să gătim cu șef Bianca. Ce gătim azi? Astăzi o să gătim creveți cu cușcuș. Puțin și mai elegant. Pentru rețeta noastră de azi avem nevoie de cușcuș, creveți, roșii sherry, Stoc de supă de pui, pătrunjel creț, flori comestibile pentru decor, unt, vânătă, dovlecel, ulei de măsline și o lingură. să ștergi restul ăsta, să-l dai pe mult. Ok, cu ce începem? Păi începem prin a toca vânăta și dovlecelul, dacă vrei să le toci. Da. Acum o să începem să tocăm. Bianca începe. Și tu continui. Da. Hai, îți țin eu. Așa, ia, așa. Hai, ia. Ia mâna, ia mâna. Da. Puțin mai subțiri. Așa? Așa, vezi că n-ai tocat de tot. Am înțeles. Hai. Să nu dai și Să nu dai. hai, lasă-mă pe mine. Nu. Gata, că-mi tai degetul. Lasă. Frumos. Așa. Gata, frumos. Așa. Și mâna ta. Acum Hai. eu o să o toc. Încep să Stai puțin, ce-o tot eu așa. Hai, ca la dublecel. Lasă-mă. Mai puțin. Așa. Lasă-mă. Hei, mai încet. Lasă-mă. Cât de repede vreau. Dai mâna, că te ascult. Ia mâna și tu. Hai, bine. Așa. Vrei să nu stai mâna? Îmi tai mâna. Îmi pasă dacă îmi tai mâna. Excepțional. Gata. Vom curăța usturoiul pentru a-l căli împreună cu legumele. Ai înțeles? Da. Să Bine. ia bucătării. Îmi place. Yeah! Ce blea. Nu mă uit. De ce? Că nu stă ochii. Așa. Așa. Hai că eu îl făceam de acum o oră. Ia încercă și tu. Hai. Să nu-ți stai mâna. Da, eu zic Mai să nu-l subțire. stai. Mai subțire. Asta. Hai, bine. Hai, ia așa. Dăm. Mai subțire. Terminăm mâine. Terminăm mai. Hai. În sfârșit, peste 8 ore am terminat tutorial. Da. Acum am pus uleiul. Și punem usturoiul după ce se încinge puțin. Acum am pus usturoi
ulei. Îl lăsăm să se călească puțin. Vrei să pui tu sare? Da. Hai. Hai, hai. Pe legume, nu pe aragaz. Am adus și untul. Mă dau și eu. Hai. Așa, untulețul în farfuria de regină. Acum să punem supa în cuscus. Da. Hai, ținem bolul. Gata. Îmi schimb și la seu la cuțită. Am călit legumele și le vom amesteca cu cuscusul. Martin o să mă ajute. Hai. Da, hai. Că tu le pui. Încet, încet. Deci o să apară în filmare încet. Încet. Le fac de încet pot. Ei, mai depărtate. Mai întâi vom pregăti pătrunjelul și roșiile, le vom toca și apoi le vom adăuga la creveți. Nu mai pot când le văd. Wow. Mai mult le tocați. Acum tu roșii. Da. Hai, Hai! în jumătate. Mai repede dacă vrei să mâncăm. frumos. Nu, gata. Îți place să tai roșii? Da. Hai, mai tai o pasta. Așa. Bun. Bianca, te invit să tragem la tigaie creveți. Mai întâi punem usturoi. Hai, pune-i odată așa cu tot castronul.
Preparatul nostru este gata. Nu uitați să dați un like, un subscribe și ne vedem data viitoare. Pa! Pa!